Hei, salut, sunt Deni, azi voi filma un vlog. Vlog! Nu altceva. Sunt în grădina buniilor mei. Dacă nu știu, sunt la bunica. Uitați, rog. Vreau să spun că mâine voi face primul meu ruf. Ruf real. Mă scot de fratele meu. Și de verișoara mea. Da, bine. Scuzați că am făcut așa o pauză mare, dar pauza asta a fost bună pentru mine. M-am bucurat de dânsa toate momentele. Vreau să vă spun că pe data de 25 sau 26 august îmi cumpăr GoPro Hero 4. Și un pennyboard sau un longboard. Și voi filma downhill-uri. Și voi face poate o rubrică nouă care voi vizita. Stați că trece avionul. În care voi vizita youtuberi. Rubrica se va numea Vizita sau The Clock, în care mă văd duce la diferiți youtuberi populari din Republica Moldova. La Elie am fost. Dacă vreți o să mă mai duc și așa filmez cum mă duc la dânsul. Nu știu dacă pe data 24 august azi pot filma un vlog. Mâine promit, precis. Mâine fac ruf. Cam atât cu acest episod. Cu voi a fost Deni.